Și să ne clasăm, jucăm de data asta cu Bad Boy și cu X Vladi pe mapa Velesei din Resident. Și da, a început filmarea, Bad Boy. Da, am început-o. Da. Trebuie să începem a juca. Nu știu, am început-o. Like. Se aude cam tare, bă, se aude tare. Se aude cam tare, dar sonor de la Minecraft mai încet. Da, am drop frame-uri, nu prea. La mine nu prea. Pune-te pe 8 chunk-uri dacă vrei să ai, că eu sunt pe 16, dar se mișcă în 350 când filmez LOL. Bă, eu m-am dus la casa. Bă, tot aud tare, what? Ce? În fine, tot aud tare. Chesturile. Da, și Bă, nu mai da, că mor. De ce? Ok. Că mi-a dat target. Și la Bad Boy, tu câți până zic Bad Boy are? De-abia ce am început. Deci ăsta e primul episod. Ok. Bă, serios! Da, Cum dracu să fiu un hacker atât de infect? Unde ești? La casa lui Hoahu. Eu câteodată am filmat care nu le-am pus, încă nu le pun pe alea. Las că e acolo, lasă că e acolo. Veniți la spawn, vă rog. Da, te tu, stai că vin și acum. Mă duc la spawn. Da, și Vino la spawn mai rapid. o să vedeți cum... Vino pe nord. Și o să vedeți cum joc eu. Minecraft. Am drop frame-uri puțin. Am puțin lag, în fine. Da. Vreți, dacă vrei să mai luau, pune-te pe 6-8 chunk-uri. Da. Am să-ți dau rot, hai unde ești. Bă, veniți. Vin, am 350 de frame-uri, what the fuck, mi se mișcă cap. Bă, sunt pe nord. Da, vino la casa lui Rafael. Nu știu, eu nu cred că nu. Îți la aia albă. Haide! Ești la spawn? Ești la spawn? Păi vină la spawn. Să vă dau puțin mai încet. E albă, băga. Așa. Ia să-ți dau rot. Sunt căcat, frate. Ia. Da. Dar ești. Îmi dă crash. E dă crash. Unde ai murit? Uite-i pe ea. Ne ducem La casa albă. la casa... Zis-o. 27. 1927. 1927. Hai că mi se mișcă bine, n-am ce Hai zice. la timurile de 2. Astea că uite să dau ceva. E Ia. în partea de nord, sunt toți ăia stacați. Mamă, dar Bad Boy nu e deloc stacat. Mai îmi trebuie pantaloni. De ce? Numai dacă mi-ai luat 2 inimi. Uite-l pe ăsta. Ăsta mă omor pe mine. Ok, hai să nu moarăm noi pe Am aici 120 de frame-uri, cel mai puțin, am o grămadă de lag. Eu aici am 200. Bine, bine. Eu filmez, dar mă rog. Și eu filmez. Dacă nu aș filma, aș avea mai multe. Hai, Natec, rupe-l. Natec, vezi că-i tai eu calea. Aoleu, mi-a spart aici, m-a spart, stai. Nu. Mă, bagă ghepă, căcat. Vezi că a băgat ghepă. Mai am jumate. Asta facem, care... Nu, da, lasă. Am dat eu din greșeală. Eu mai am o inimă. Că Da, dă-i. eu mai am o Și inimă. cărez. Aoleu, rez, auzi. Cum adică rez? Adică vreau să scrie ez. Deci, Ok. Cam da. Ok. Da. Cam eu sunt bad boy. Stai. adică băiatul pat, ha. Ha. Da, nu mi-am scris numele bine. Vedeți Da. și acolo. Da. Vedeți. Ok. Dacă aș ajunge cu rodul la tine. Dar n-am nicio săgeată, știi? Stai, dă. Așa. Aoleu. Maoleu. El e bun, dăm... Mamă, dar ăla cât fuge? Da, mai dau o dată, dă tare cu pumnul. Dă un pumnul. Eu unul full lână, voi 3. Mai dă o dată. Unul aproape full iron și unul full iron la spawn. Îmi trebuie... Dă-mi un FNS ceva, bă. Ca să... Bă, vă dau sponsor. Niște săgeți, orice.
N-aș înconjura. Ia, dă-mi Enderpearl mie. Că știu ce să fac. I-am dat un atec săgeți. Asta. Și nu aveam puncte de Aoleu, un atec. Oricum i-am prins, stai că prind aici. Era să-mi prins mie decât lui. Vezi că ți-am aruncat o săgeată în spate. Îi tai calea. Da, dacă aș putea. Du-te prin spawn. Da, acum asta. L-ai văzut? Nu. Du-te pe la... A? Se duce... Vezi că la spam cred că este un flyer. Nu, se duce la casă. Sunt la parcare, se duce. Bine. Unul mort. Așa. Uite, stai puțin spre pe mine, te rog, Vlad. Am stai. Hop, hop. Sunt doi la spawn. Nu te bate în atec cu ei. Mamă, ce reacția de la ăsta. Vezi că în casa aia cred că e unul. Dacă reușesc episodul... Mamă, Natec moare. Dă-i, bine. Aoleu. Natec. Vezi că vin eu. Vezi că are perle. Mam, dă combo. Natec. Cum că nu moare la rup? Ok. Wow, bagă ghepul ăla. Au. Are să vede, Bă, da. în spate. Ah! Fug! Fugi și tu, fugi, te rog! Nu mă care viață. Vezi în spate, întoarce-te. Bad boy, fă ceva! Știu. Întoarce-te că s-au băgat în casă, se bat. I-a pus rol. Vezi că pe FNS. Aoleu, mi-a pus și mie. Dacă o să urc ce... Bă, ăla full iron, vezi că a venit ăla. Jumătate mă! Sunt de altă. Dă-i cu rodul. Hai pe aici să coborăm și noi. Mă cunoaștem. Cine? Bine. Hai, vină încă să-l batem pe... Cine e tipul ăsta? E unul. Săgău. Bă, dă săgău. 1, 2, 7, repede. Ai rămas tu cu bed contra ăla, o capa. Unde e ăla? Aici jos. E fix sub bad boy. Ți-a ieșit episodul, bad boy. Da. De. A, dacă se vede tot negru. Vezi, Natec, vezi că e în spatele tău. Dacă se vede tot negru, Spate, că este o pe filmez în full screen. Nu se vede, că am încercat și eu. Nu se vede? Eu știam că se vede, în fine. Nu se vede. Dă-i Natec. Natec. Încheiem mai... Bun, deci cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost date. Ne revedem data viitoare. Pa! Ok, am închis și eu. Deci, la revedere. Bye. Am câștigat match frumos. Și ăsta e primul episod de-al meu câștigat. Primul match de când am intrat pe PC și câștigat. Bine, ia fă... Bye. Închide filmarea acum. Bye.